Cerul se întunecă cu o furie bruscă. Norii, umflați și posomorâți, se întind peste orizont, acoperind soarele. Tunetul mormăie în depărtare, un avertisment, o promisiune, o bătaie de inima furtunii care vine. Primele picături cad, timide, ezitante, apoi cu o insistență crescândă, bătând pe bolta de smarald de deasupra. Frunzele tremură, se formează șuvoaie din pâraiele care se unesc, iar aerul se îngroașă cu un miros care este deopotrivă pământesc și electric. Ploaia lovește podeaua djunglei, sculptând râuri în miniatură prin desiș. Fiecare fir de iarbă, fiecare ferigă, fiecare rădăcină răsucită strălucește cu un strat proaspăt de apă. Insectele se ridică din stratul de frunze, iar aerul vibrează de 1000 de aripi mici. O stropire bruscă în depărtare, un cerb speriat sare prin bălțile puțin adânci, copitele aruncând picături ca niște diamante lichide. Jungla, odinioară, un labirint verde liniștit, devine vie, fremătând de energie, haos și oportunitate. Din umbre, mișcarea se trezește. O formă suplă, dungată, iese la iveală, mușchii unduindu-se sub o blană întunecată de ploaie. Tigrul bengalez, solitar și tăcut, se mișcă cu o grație prădătoare, ochii arzând ca chihlimbarul topit prin torenți. Fiecare pas este deliberat, precaut, dar plin de o putere crudă, neîmblânzită. În jurul lui, creaturi mai mici se risipesc, simțind atât amenințarea, cât și trezirea vieții pe care musonul o aduce. Păsările izbucnesc în cer, aripile bătând frenetic împotriva asaltului furtunii. Maimuțele strigă unele către altele din ramurile tremurătoare, ciripind în coruri anxioase, pe măsură ce casa lor din coronament se cutremură sub greutatea ploii. Cascadele, mult timp adormite, prind viață cu un vuiet, torentele lor spumoase croind noi căi prin desișul dens. Jungla devine o simfonie de sunete, bubuitul ploii, vuietul apei, strigătele faunei, toate contopindu-se într-un ritm la fel de vechi ca pământul însuși. Elefanții pășesc prin pâraiele proaspăt umflate, trompele ridicate sus, trimițând arcuri de apă spre cer. Picioarele lor masive se afundă în pământul moale, saturat de ploaie, lăsând urme care vor ghida tigrii și alți prădători deopotrivă. În depărtare, o turmă se mișcă încet, conștientă de ochii ascunși care urmăresc fiecare unduire, fiecare mișcare. Prădători și pradă deopotrivă navighează într-o lume transformată, un organism viu, respirând, pulsând de viață sub comanda musonului. Și apoi, în mijlocul acestui haos neîmblânzit, apare o liniște, un respect tăcut pentru ordinea ascunsă în furtună. Ploaia se domolește, ceața se ridică de pe podeaua junglei, iar formele faunei încep să prindă contur printre verdeața învăluită. Pulsul vieții s-a accelerat, jungla s-a trezit, iar o nouă zi începe. Bine ați venit în junglele Indiei, unde viața se trezește odată cu musonul. Jungla respiră sub o cortină constantă de ploaie. Ceața se încolăcește printre trunchiurile înalte, iar aerul atârnă greu de umezeală, o mantie umedă care înăbușă sunetul și ascuțește mirosul. În această lume de umbre și strălucire, prădătorii se trezesc, simțind deopotrivă oportunitatea și riscul. Tigrul bengalez, suveranul desișului imbibat de muson, se mișcă în tăcere, o undă de putere ascunsă sub frunzișul dens. Labele sale se afundă în noroiul moale, lăsând urme efemere care dispar la fel de repede cum sunt create, ascunse de burnița constantă și de cursurile de apă neliniștite. Ochii, ca chihlimbarul topit, scrutează podeaua pădurii, captând mișcarea în fracțiuni de secundă. Un cerb sambar surprins se oprește la jumătatea pasului, urechile ciulite, nările fremătând. Mușchii îi se încordează, inima îi bate puternic, dar tigrul rămâne nevăzut, o umbră printre umbre. Fiecare pas este calculat. Stropirea abia perceptibilă a apei sub o labă, unduirea unei bălți, trosnetul unei crenguțe, toate sunt atât pericol cât și oportunitate. Ploaia înăbușă sunetele, permițând vânătorului să se apropie cu o discreție aproape supranaturală. Aici, în muson, supraviețuirea este un joc jucat în șoapte, priviri și cele mai subtile mișcări. Dincolo de tărâmul tigrului, alți prădători își croiesc propriile nișe.
Urșii leneși înaintează prin noroi, cu boturile îngropate în mușuroaie de termite, ghearele scormonind după hrană. Totuși, chiar și ei trebuie să navigheze cu grijă, evitând teritoriile revendicate de tigrul furiș. Căile inundate le canalizează mișcarea, creând o rețea de coridoare prin care atât prada cât și prădătorul traversează această lume saturată. Leoparzii, agili și calculați, sar între trunchiurile căzute, urmărind mamifere mai mici și păsări alungate din tufișuri de ploaia necruțătoare. Ochii lor strălucesc în lumina filtrată, sfere de chihlimbar urmărind umbrele, reflexe perfecționate în acest teatru mereu schimbător de apă și creștere. Ploile musonice schimbă regulile confruntării. Urmele olfactive ale prăzii sunt spălate, forțând vânătorii să se bazeze pe instinct, răbdare și observație acută. Tigrii preferă să vâneze lângă râuri și pâraie, unde încurcătura de apă și vegetație le ascunde apropierea. Leoparzii se adaptează, atacând din poziții înalte sau urmând șuvoaie ascunse, care conduc prada neștiutoare pe cărări înguste. Chiar și cei mai mici prădători, șerpii și păsările de pradă își ajustează tacticile, exploatând valul de insecte, amfibieni și rozătoare aduse în frenezie de ploaie. În mijlocul acestui balet prădător-pradă, viața prosperă din abundență. Insectele roiesc deasupra bălților, libelulele pâlpâind ca fragmente de sticlă vie. Broaștele izbucnesc în cor, vocile suprapunându-se în ritmuri complexe care răsună prin pădure. Păsările, de la miniveți stacojii până la impunătorii hornbills, zboară prin coronament, chemând, vânând și cuibărind printre frunzele ude. Fiecare mișcare, fiecare sunet este un fir în rețeaua complexă a supraviețuirii în muson. Jungla nu este doar un decor, este un participant activ, modelând strategia, mișcarea și destinul. Prin planurile dezvăluie intensitatea vânătorii, o labă de tigru apăsând în noroiul gros, ghearele extinse, apa stropind în exterior în timp ce se rotește în tăcere. Ochii se fixează pe mișcare, un mistreț în fugă, o pasăre speriată în zbor. Fiecare mușchi se încordează în anticipare. Ploaia se adună pe blană, alunecă pe mustăți și picură de pe urechi în timp ce prădătorul atacă. Prada reacționează, o fugă bruscă, un salt, un zigzag disperat printre rădăcini și pâraie. Supraviețuirea se măsoară în bătăi de inimă, în centimetri, în imediatul crud al urmăririi. Dar, în ciuda dramatismului său, ploaia înmoaie jungla, ștergând urmele, reînnoind desișul și echilibrând puterea. Speciile de pradă se adaptează, cerbii sambar se mișcă cu o vigilență sporită, chitalii se adună mai aproape de pâraie, langurii rămân atenți în coronament. Chiar și o oportunitate ratată oferă lecții de precauție, abilități de supraviețuire rafinate cu fiecare întâlnire. Prădătorii, la rândul lor, învață nuanțele terenului alunecos de apă, semnele subtile ale prăzii ascunse și ritmul musonului însuși. Pe măsură ce furtuna încetinește și ceața se ridică, ierarhia complexă a junglei devine vizibilă de sus. Tigrii, leoparzii și urșii ocupă spații suprapuse, mișcările lor orchestrate de instinct, foame și oportunitate. Păsările, insectele și amfibienii izbucnesc cu o vigoare reînnoită, hrănindu-se și împerechindu-se, asigurând continuitatea vieții. Fiecare întâlnire, fiecare urmărire, fiecare scăpare la limită dezvăluie un singur adevăr. Jungla este un organism interconectat, un mozaic viu de supraviețuire, adaptare și frumusețe brută. Din această perspectivă, pădurea tropicală este mai mult decât un decor. Este o simfonie a vieții, unde prădătorul și prada dansează într-o tensiune perpetuă, iar musonul este atât o amenințare cât și o binecuvântare. Aici, sub ploaia necruțătoare, fiecare viață este măsurată, fiecare instinct ascuțit, iar pulsul junglei bate mai puternic ca niciodată. Ploaia a transformat jungla într-o capodoperă vie respirând. Pâraiele care odinioară șopteau acum se umflă în panglici grăbite, croind drumuri prin desișul dens. Cascadele, mult timp inactive în sezonul uscat, tună de pe stânci, trimițând nor de ceață în coronament. Râurile își revarsă malurile, formând lagune puțin adânci unde peștii se mișcă sub suprafață, solzii lor argintii captând lumina difuză.
Fiecare picătură de ploaie reflectă viața, o oglindă a energiei care pulsează prin această lume verde. Pădurea însă își răspunde chemării musonului. Orhideele se deschid în explozii vibrante de culoare, agățându-se de ramuri încărcate de mușchi. Ferigile se desfășoară, frunzele delicate picurând apă de ploaie care strălucește în golurile luminate de soare de deasupra. Lianele atârnă grele, încărcate de picături care cad uneori în arcuri lente, cristaline, lovind solul junglei cu un ritm moale, hipnotic. Aerul este dens de umiditate, bogat în mirosul pământului ud, al florilor înflorite și al ușorului miros de mosc al creaturilor ascunse. Fiecare frunză, rădăcină și ramură este vie, strălucind cu intensitatea sezonului. Viața izbucnește în fiecare colț. Amfibienii sar de pe o frunză pe alta, umplând jungla cu un cor de orăcăituri, clicuri și triluri. Peștii se reproduc în bălțile nou formate, mișcările lor trimițând unde pe suprafețele ca oglinda. Maimuțele se leagănă cu ușurință printre ramurile alunecoase, corpurile lor agile țesând o tapiserie vie pe fundalul frunzișului de smarald. Chiar și cele mai mici insecte, trezite de ploaie, contribuie la simfonie. Libelulele plutesc deasupra bălților, albinele zboară între flori, iar furnicile traversează șuvoaiele nou formate în coloane organizate, ducând hrană înapoi spre coloniile ascunse. De-a lungul malurilor râurilor, pui de tigru se joacă și se urmăresc unii pe alții, răgetele lor jucăușe răsunând slab peste terenul ud. Noroiul li se lipește de blană în timp ce sar unii asupra altora, învățând forța, echilibrul și coordonarea sub ochii vigilenți ai mamelor lor. În apropiere, tigrii mai în vârstă își patrulează teritoriile, mișcându-se ca niște umbre prin desișul ud de ploaie, mușchii unduindu-se sub blănurile întunecate. Fiecare pas lasă o urmă temporară în noroiul moale, o dovadă efemeră a dominației lor într-o junglă remodelată constant de apă. Prădătorii, prada și mediul există într-un echilibru delicat. Ploaia reînnoiește vegetația, oferind hrană erbivorelor, a căror pășunare modelează podeaua pădurii. Pâraiele atrag animale din zonele înconjurătoare, creând puncte temporare de întâlnire care pulsează de viață și conflict. Păsările, amfibienii și mamiferele converg, traseele lor intersectându-se într-o rețea dictată atât de instinct cât și de necesitate. Jungla devine o scenă pentru adaptare constantă, învățând fiecare specie să se miște cu răbdare, conștientizare și respect pentru forțele care le modelează casa. Fiecare imagine este o tușă de pensulă, fiecare mișcare o notă în marea compoziție a junglei. Vuietul cascadelor și murmurul pâraielor umflate stabilesc ritmul. Culorile vii ale orhideelor și ferigilor oferă contrast. Peștii rapizi, broaștele săritoare și maimuțele legănătoare adaugă mișcare și textură. Chiar și tigrii jucăuși, patrulele tăcute ale adulților și prădătorii ascunși contribuie la un tablou bogat și dinamic, ilustrând supraviețuirea, creșterea și frumusețea adaptării într-un paradis scăldat de muson. Pe măsură ce jungla pulsează cu viață reînnoită, apa devine atât sculptor cât și susținător, remodelând habitatele și forțând mișcarea. Bălțile, pâraiele și câmpiile inundate acționează ca niște coridoare, ghidând migrațiile cerbilor, mistreților și elefanților, în timp ce prădătorii urmează abundența în schimbare. Scena se încheie cu o privire amplă asupra acestui ecosistem complex și interdependent, luxuriant, vibrant și viu, pregătit să treacă la migrațiile sezoniere și strategiile de supraviețuire pe care musonul le impune. Sub coronament, acolo unde razele de soare străpung ceața densă a musonului, se desfășoară o lume plină de viață în miniatură. Broaștele ies din bălțile ascunse, corpurile lor lucioase și strălucitoare, gâturile umflându-se în cor ca și cum ar anunța sosirea ploilor. Fiecare orăcăit se suprapune peste altul, creând o simfonie stratificată care răsună prin podeaua junglei. Cicadele se alătură, strigătele lor ascuțite și ritmate străpungând dumezeala, adăugând o punctuație clară și urgentă corului amfibienilor. Libelulele pâlpâie deasupra apei, aripile bătând în arcuri rapide care captează lumina dispersată, refractând-o în mici prisme.
Ele plutesc, se avântă și pivotează cu o precizie aproape mecanică, vânând țânțari și alte insecte aduse la activitate de ploaie. Prezența lor este efemeră, dar vitală, o explozie de culoare și mișcare care susține echilibrul delicat al nivelurilor inferioare ale junglei. Chiar și cele mai mici furnici navighează prin șuvoaiele nou formate, transportând bucăți de hrană înapoi către coloniile ascunse, o dovadă a hărniciei și supraviețuirii sub influența neîncetată a musonului. Deasupra lor, păsările domină nivelul arboricol. Pescărașii se așează de-a lungul pâraielor umflate, cu ciocurile pregătite și ochii cercetând apa după solzi strălucitori sub suprafață. Hornbills, cu caschetele lor izbitoare, își strigă unul altuia din ramurile înalte, vocalizările lor răsunând prin pădure. Egretele cercetează bălți puțin adânci, cu mișcări delicate și precise, scormonind prin noroi și apă după pești și amfibieni tulburați de ploaia torențială. Unele își afișează ritualurile de curtare, fâlfâitul penelor, înclinarea capetelor, o coregrafie perfecționată de-a lungul generațiilor, toate desfășurate pe ritmul musonului. Insectele au revendicat coronamentul ca fiind al lor. Gândacii se târăsc de-a lungul ramurilor lucioase de ploaie, păianjenii țes pânze diafane încărcate de picături, iar albinele zboară neobosite din floare în floare, polenizând orhideele care s-au trezit la porunca musonului. Abundența lor formează baza unei rețele trofice complexe. Reptilele, șerpii mici, șopârle și gecko se mișcă cu grijă printre frunze și ramuri, vânând cu precizie. Amfibienii sar în fălci așteptătoare, insectele devin ospăți pentru păsări, iar fiecare strat al vieții se interconectează în moduri subtile și vitale. Fiecare mișcare, oricât de mică, modelează ecosistemul mai larg. Saltul unei broaște ar putea semnala unui tigru care pândește în apropiere unde se adună prada. Strălucirea aripilor irizate ale unei libelule poate alerta un pescăraș sau un varan. În jungla musonică, chiar și cele mai mici creaturi au importanță, țesând rețeaua care susține prădătorii mai mari. Activitatea lor asigură că atunci când tigrul se furișează sau leopardul pândește, abundența se află chiar sub suprafață, invizibilă, dar esențială. De la micro la macro, musonul orchestrează viața în junglă. Fiecare unduire, fâlfâit și orăcăit, contribuie la ritmul supraviețuirii. Insectele, păsările și amfibienii, adesea trecuți cu vederea, dar indispensabil, pregătesc scena pentru actorii mai mari, modelând fluxul de energie care va susține jungla prin ploaie, inundații și soare. Pe măsură ce musonul umflă râurile și saturează solul, jungla se transformă. Căile odinioară uscate și previzibile dispar sub torente de apă, forțând fiecare creatură să se adapteze, să se miște, să supraviețuiască. Ploile sezoniere dictează ritmul vieții, iar marile migrații încep. Turme de chital și sambar traversează solul junglei, cu boturile la pământ și urechile tresărind la cel mai mic foșnet. Mișcările lor sunt intenționate, atrase de noi zone de pășunat unde iarba este proaspătă și fragedă, hrănită de ploaia necruțătoare. Nilgai ies din luminișurile umbrite, membrele lor lungi purtându-i cu o agilitate surprinzătoare peste terenul noroios, fiecare pas lăsând urme care vor ghida vânătorii mult după ce au trecut. Elefanții, străvechi și înțelepți, se deplasează în unități familiale, o simfonie de mișcare și memorie. Mamele își ghidează pui prin râuri puțin adânci, trompele ridicate pentru a mirosi aerul și a evalua adâncimea, urechile fluturând pentru a regla temperatura corpului în umiditate. Masculii urmează în spate, puternici și vigilenți, ochii lor cercetând atât pericolul, cât și oportunitatea. Câmpiile inundate devin refugii temporare, bogate în nutrienți scoși la suprafață din sol. Iarba crește mai dens, bălțile adăpostesc pești și amfibieni, iar jungla abundă de viață oriunde se deplasează elefanții. Apa devine atât barieră cât și punte. Un râu umflat poate opri pe unii, dar îi canalizează pe alții de-a lungul unor rute previzibile, creând autostrăzi naturale prin junglă. Prădătorii se mișcă cu același scop. Tigrii patrulează malurile noroioase, urmând urmele lăsate de erbivorele în fugă. Mușchii lor se unduiesc sub blana udă, labele afundându-se în pământul moale, în timp ce navighează terenul îmbibat de apă.
Leoparzii exploatează copacii căzuți care leagă pâraiele, pândind maimuțe sau păsări atrase de noua abundență. Chiar și prădătorii mai mici, câinii sălbatici, șacalii și varanii, își schimbă terenurile de vânătoare, urmărind creșterea sezonieră a prăzii. Ploile, deși hrănitoare, amplifică riscul. Malurile noroioase ascund rădăcini, pâraiele umflate pot lua prădătorii la vale, iar fiecare salt sau sprint este un pariu calculat. De sus, migrațiile se dezvăluie ca un mozaic viu. Imaginile din dronă surprind eleganța amplă a turmelor de chital, mișcându-se ca aur lichid prin verdeață. Elefanții apar ca niște umbre colosale printre pâraie și pajiști, trompele legănându-se ritmic, apa curgând de pe flancurile lor. Jungla nu mai este un fundal static, este o scenă de mișcare neîncetată, un organism care reacționează la pulsul ploii. Fiecare baltă, fiecare fir de apă, fiecare lac temporar influențează unde se adună viața, cine supraviețuiește și cine trebuie să se adapteze. De-a lungul acestor coridoare de apă și iarbă, supraviețuirea este o poveste de anticipare. Căprioarele tinere învață să citească indiciile subtile ale pericolului, crengi rupte, stropitul îndepărtat al unui prădător care intră în apă, șoapta aripilor în coronament. Elefanții îi învață pe pui să navigheze râurile în siguranță, să evite gropile ascunse, să respecte puterea apei curgătoare. Tigrii, solitari și deliberați, simt aceste lecții indirect, citind schimbările de miros, urmele din noroi și tiparele de mișcare care dictează oportunitatea. Musonul creează atât abundență cât și provocare. Câmpiile inundate aduc terenuri bogate de hrănire pentru erbivore, dar concentrează și prada, atrăgând prădătorii în confruntări tensionate. Fiecare pas al unei turme migratoare devine un potențial spectacol de viață și moarte, o coregrafie delicată în care instinctele și experiența dictează rezultatele. Jungla prosperă pe acest ritm. Apa dictează mișcarea, mișcarea dictează hrănirea, hrănirea dictează vânătoarea, iar ciclul se reînnoiește cu fiecare picătură de ploaie. Pe măsură ce turmele înaintează, râurile se umflă, iar prădătorii urmează urmele. O tensiune mocnește sub suprafața acestui paradis umed. Jungla este vie atât de posibilități cât și de pericol. Fiecare migrație pregătește scena pentru confruntările, luptele teritoriale și ritualurile de curtare care urmează, următorul capitol din saga continuă a supraviețuirii. Aici, în îmbrățișarea musonului, viața se mișcă, curgând, izbucnind și pulsând cu energia de neoprit a naturii însăși. Jungla saturată de muson pulsează nu doar de viață, ci și de tensiune. Ceața se strecoară de-a lungul solului pădurii, în timp ce un răget profund și rezonant sparge relativa liniște, un tigru bengalez mascul revendicând un teritoriu vast. Chemarea lui răsună prin aerul greu și umed, reverberând în trunchiuri și bolovani, anunțând dominația rivalilor ascunși în desiș. Fiecare zgârietură de gheare pe scoarță, fiecare strop de marcaj olfactiv pe copac și piatră semnalează o prezență temută și respectată. Jungla este o tablă de șah de mirosuri și sunete, unde un pas greșit poate invita conflictul și supraviețuirea atârnă în balanță. Tigresele, protejându-și puii, pășesc cu prudență. Mamele se strecoară prin ferici dense și bușteni acoperiți de mușchi, ochii cercetând umbrele, urechile atente la cel mai slab foșnet de frunze sau picuri de apă. Puii lor se joacă pe malurile râurilor, învățând prin joacă discreția și forța. O lovitură jucăușă către un frate învață răbdarea. O oprire bruscă în joc ascuțește instinctele. Musonul amplifică pericolul. Canalele de apă restricționează mișcarea, cărările inundate lasă mai puține rute de scăpare, iar teritoriile suprapuse aduc prădătorii în proximitate tensionată. Curtarea în jungla musonică nu este mai puțin dramatică. Tigrii se învârt unul în jurul celuilalt cu precizie deliberată, mușchii încordați, privirile fixate. Un mascul se apropie de o femelă receptivă cu prudență, mișcările lui calculate pentru a transmite forță fără agresivitate. Vibrațiile se propagă prin pământ, percepute de amândoi, mărituri subtile și mișcări ale capului comunică intenția, disponibilitatea și avertismentul.
Leoparzii, mai mici și mai evazivi, folosesc ritualuri similare. Pândirea tăcută, înclinările capului și vocalizările joase formează un limbaj al atracției și dominației. Chiar și pisicile de junglă, mici și discrete, urmează tipare de gesturi ritualizate, dansuri de împerechere și marcaje olfactive, care reflectă pulsul vieții însăși. Conflictele escaladează atunci când musonul concentrează atât resursele cât și competitorii. Teritoriile inundate forțează masculii rivali în coridoare înguste de-a lungul râurilor, unde confruntările sunt inevitabile. Mușchii se încordează, ghearele se extind, iar ochii strălucesc de intensitate. Fiecare răget, fiecare lovitură, fiecare salt este măsurat atât în putere cât și în precizie. Uneori, o scurtă încăierare este suficientă pentru a afirma dominația. Alteori, izbucnește o bătălie în toată regula, lăsând cicatrici în blană, pământ și în memoria junglei însăși. Aceste conflicte sunt lecții de supraviețuire, modelând ierarhia pădurii tropicale și asigurând că doar cei mai agili, puternici și vicleni prevalează. Tigresele mamă predau lecții subtile de strategie, prudență și răbdare. Pui învață să navigheze malurile noroioase, să simtă pericolele ascunse în bălți și să citească tensiunea din aer în timp ce mama lor se mișcă prin spații disputate. Ploile musonice inundă cărările familiare, forțând improvizația. Cei tineri absorb aceste lecții, pregătindu-se pentru ziua în care teritoriul, supraviețuirea și reproducerea vor depinde de propriile lor abilități și instincte. Dintr-o perspectivă mai largă, jungla însăși se adaptează acestor tensiuni. Teritoriile suprapuse, cursurile de apă în schimbare și zonele temporare de hrănire creează un ecosistem dinamic, în care fiecare specie negociază limitele fizice, chimice și comportamentale. Chiar și cele mai mici creaturi, păsările, insectele și amfibienii, răspund acestor drame, retrăgându-se, avansând sau semnalând pericolul în moduri imperceptibile pentru ochiul uman. Viața pulsează cu o reziliență care este în egală măsură eleganță și necruțare, coregrafiată de instinct și circumstanță. Pe măsură ce ploile continuă să cadă, jungla musonică dezvăluie echilibrul delicat al politicii sale, dominație, atracție, protecție și supraviețuire, împletite cu ritmurile apei și ale creșterii. Conflictul modelează experiența, curtarea asigură continuitatea, iar fiecare răget, urmărire și atingere blândă scrie un nou capitol în narațiunea epică a sălbăticiei. Privită de sus, dansul încălcit al prădătorului, prăzii și mediului formează un tablou viu, o mărturie atât a rezilienței cât și a interdependenței. Jungla, în toată splendoarea, pericolul și vitalitatea ei, se prezintă ca o arenă complexă în care fiecare creatură își joacă rolul, iar musonul, necruțător și transformator, dictează ritmul vieții însăși. Musonul transformă râurile în artere ale vieții, canale umflate care pulsează de energie și pericol. Apa răcnește peste albiile stâncoase, săpând noi căi prin junglă, creând bălți și vârtejuri unde viața prosperă într-o abundență neașteptată. Aici, granițele dintre pământ și apă se estompează, iar supraviețuirea cere abilitate, instinct și adaptabilitate. Sub suprafața frământată, crocodilii alunecă cu o amenințare tăcută. Spinările lor blindate unduiesc ca niște insule în mișcare, ochii abia vizibili deasupra apei. Ei așteaptă, răbdarea înscrisă în fiecare solz, urmărind prada neprevăzătoare la marginea râului. Când un sambar sau un nilgai se apropie prea mult, o năpustire bruscă, o sclipire de dinți, iar puterea brută a prădătorului junglei se arată într-un singur moment decisiv. Chiar și în apele umflate de ploaie, prădătorul de vârf domnește, învățându-i pe toți cei care asistă că râul este atât refugiu cât și capcană. Vânătorii mai mici navighează aceste tărâmuri acvatice cu agilitate și precizie. Pisicile pescare patrulează de-a lungul malurilor noroioase, degetele desfăcute, mustățile fremătând la cea mai mică undă, vidrele, suple și jucăușe se strecoară prin canale, urmărind pești cu grație acrobatică. Fiecare scufundare, fiecare mișcare a cozii este o lecție de eficiență și supraviețuire, un dans delicat dictat de pulsul musonului.
Chiar și broaștele și insectele minuscule devin fire vitale în această rețea acvatică, oferind hrană pentru păsări și mamifere deopotrivă. Cerurile de deasupra râurilor sunt pline de prădători înaripați. Berzele și stârcii pândesc bălțile puțin adânci, ciocurile lor cercetând apa cu o sincronizare perfectă. Pescărașii fulgeră ca niște bijuterii vii, scufundându-se cu o precizie uimitoare, ieșind cu un pește zvârcolindu-se prins ferm în cioc. Egretele pășesc cu grijă prin ape puțin adânci, aripile ușor desfăcute pentru echilibru, ochii cercetând orice mișcare. Fiecare pasăre se adaptează la râurile umflate, învățând să citească turbulența, să anticipeze prada și să navigheze apele dinamice ale musonului. De-a lungul malurilor râurilor, puii de tigru învață lecții esențiale. Mamele pășesc în apă până la brâu, încurajând puii ezitanți să le urmeze. Lăbuțele mici lovesc suprafața, blana li se lipește udă, urechile li se lipesc de cap sub stropi. Fiecare scufundare ezitantă este întâmpinată cu îndrumare, mârâituri de încurajare și învățare răbdătoare. Înotul este mai mult decât o abilitate, este supraviețuire. Apele schimbătoare ale junglei o cer, iar stropii jucăuși ai puilor sunt primii pași spre stăpânirea domeniului lor acvatic. Râurile, bălțile și zonele umede nu sunt simple decoruri, ele modelează jungla însăși. Inundațiile sezoniere creează refugii temporare, concentrează prada și dictează mișcarea atât a prădătorilor cât și a erbivorelor. Canalele acționează ca autostrăzi naturale, coridoare ce leagă habitate îndepărtate, în timp ce bălțile izolate devin ecosisteme în miniatură pline de amfibieni, insecte și pești. Viața în și în jurul apei este neobosită, complexă și simfonică, o convergență de prădător, pradă și mediu orchestrată de muson. Din perspectiva coronamentului, râurile strălucesc ca niște panglici argintii care străbat în tinderi de smarald. Mai jos, vânătorii acvatici și prada lor negociază echilibrul dintre risc și recompensă. Deasupra, coronamentul junglei adăpostește păsări, maimuțe și leoparzi, care privesc, strigă și vânează în lumina filtrată. Musonul unește râul și pădurea, viața acvatică și cea arboricolă, într-o singură pânză vibrantă, mereu schimbătoare. Pe măsură ce apa pulsează prin inima junglei, viața se adaptează, prosperă și se pregătește pentru următoarea provocare. De la ambuscadele crocodililor la lecțiile de înot ale tigrilor, râurile Indiei sunt săli de clasă vie ale supraviețuirii, învățând pe toți cei care depind de ele că în aceste lumi acvatice, fiecare picătură de ploaie poartă promisiunea și pericolul vieții în sine. Deasupra podelei umflate a junglei, coronamentul prosperă ca o lume paralelă, cu lumina soarelui filtrată prin frunze strălucitoare, ramuri încărcate de apă de ploaie și viață abundentă în fiecare colț și crăpătură. Macacii se mișcă cu o ușurință exersată, sărind între ramuri în arcuri fluide, cozile echilibrând fiecare manevră. Ei ciripesc, se îngrijesc reciproc și caută hrană, fiecare acțiune fiind punctată de ritmul ploii care bate în frunze. Langurii, cu membre lungi și agili, se leagănă fără efort prin coronament, cercetând pădurea de dedesubt pentru fructe, insecte sau semne de pericol, blănurile lor argintii strălucind în lumina blândă a musonului. Păsările domină peisajul vertical, răpitoarele planează sus deasupra, aripile tăind curenții cețoși, ochii fixați pe mișcarea de jos. Vulturii și șoimii se avântă cu o precizie uimitoare, ghearele întinse, vizând mamifere mici sau reptile neștiutoare ascunse printre ramuri. Hornbills și papagalii zboară între arborii înfloriți, strigătele lor răsunând ca niște clopote în aerul umed, semnalând teritoriu, curtare sau avertisment despre prădători ascunși. Chiar și păsările mici de pădure drongos, pescărași și nectarivore se mișcă cu o atenție sporită, profitând de bogăția musonului, evitând totodată atenția vânătorilor mai mari. Prădătorii au stăpânit și ei domeniul vertical. Șerpii arboricoli se încolăcesc pe ramurile ude, mușchii ondulându-se în timp ce atacă broaște sau păsări. Pisicile sălbatice mici, inclusiv leoparzii, pășesc în tăcere de-a lungul ramurilor solide,
ochii lor ageri urmărind mișcările de jos. Coronamentul alunecos de ploaie este atât teren de vânătoare cât și labirint, necesitând precizie, răbdare și instinct. Fiecare salt, fiecare alunecare, fiecare plasare atentă a unei labe sau gheare este o negociere cu gravitația, umezeala și amenințarea constantă a prădătorilor rivali. Perspectiva aeriană dezvăluie întreaga complexitate a junglei. Lumina soarelui sclipește pe frunzele ude, apa picură din liane în râurile de dedesubt. Maimuțele se leagănă în sincron, păsările se avântă și plonjează, iar prădătorii navighează acest labirint înălțat cu o eficiență letală. Coronamentul este un univers de sine stătător, dar inseparabil legat de lumea de dedesubt. Ceea ce se întâmplă sus se reflectă jos. Fructele cad pentru a hrăni erbivorele, excrementele păsărilor răspândesc semințe, iar prădătorii coboară când apare oportunitatea, unind planul vertical. Pe măsură ce musonul continuă, coronamentul vibrează de energie. O viață paralelă care completează haosul și frumusețea podelei junglei. În cele din urmă, gravitația ne atrage din nou privirea în jos, unde tigrii, elefanții și numeroșii locuitori ai solului navighează râuri, noroi și câmpii inundate. Lecțiile învățate în copaci, agilitatea, răbdarea și vigilența răsună în întreaga junglă, pregătind toate creaturile, mari și mici, pentru supraviețuirea sub musonul necruțător. Musonul transformă jungla într-un teatru al discreției, puterii și supraviețuirii neîncetate. Dintre toți locuitorii săi, tigrul bengalez domnește suprem, o umbră care se mișcă prin frunzișul îmbibat de ploaie, mușchii încordați sub blana udă, ochii strălucind cu o intensitate primordială. Fiecare picătură care cade din coronament devine atât camuflaj cât și obstacol, mascând mirosul, înăbușind sunetul și modelând o junglă plină de tensiune. Tigrii vânează cu o răbdare născută din generații, mișcându-se încet prin noroi și desișul inundat. Labele se afundă în pământul moale, ghearele apăsând ușor, lăsând urme superficiale care dispar sub următorul torent. Vegetația udă li se lipește de corp, tăcută, dar încărcată de energie potențială. Ochii lor de chihlimbar analizează fiecare mișcare, fiecare unduire a apei, fiecare schimbare subtilă a frunzelor atunci când prada se apropie prea mult. Un chital paște neatent într-o poiană temporară, urechile tresărind nervos, coada mișcându-se, dar nu a detectat încă prădătorul ascuns dincolo de perdeaua de ploaie. Vânătoarea în muson cere ingeniozitate. Tigrii folosesc canalele de apă pentru a-și masca mișcarea, alunecând în tăcere prin bălți puțin adânci. Vegetația devine un instrument, o liană pentru a ascunde umărul, o ferigă pentru a masca apropierea unei labe. Când momentul sosește, viteza și precizia înlocuiesc răbdarea. Un mărâit jos vibrează prin ceață pe măsură ce mușchii se încordează. Saltul este brusc, exploziv. Noroiul țâșnește, picăturile de apă se arcuiesc prin aer, iar strigătul surprins al chitalului străpunge ritmul ploii. Vânătoarea se încheie cu o eficiență calculată, o mușcătură la gât, o luptă scurtă, dar decisivă. Supraviețuirea este brutală, imediată și instructivă. Puii observă de la margine, cu ochii mari și nerăbdători. Loviturile lor jucăușe și poticnirile de-a lungul malului sunt primii pași într-o viață de măiestrie a vânătorii. Mamele le oferă privirea asupra strategiei, cum să citească mișcarea apei, cum să anticipeze traseul prăzii fugare, cum să lovească cu precizie mortală. Fiecare lecție este întărită prin demonstrație, o urmărire reușită, o ambuscadă calculată, ritualul liniștit al hrănirii. Blana udă de ploaie strălucește în lumina difuză, în timp ce puii învață nu doar să supraviețuiască, ci să prospere în intensitatea musonului. Jungla nu este o scenă pentru dominație solitară. Leoparzii navighează printre ramurile inundate, alunecând tăcut deasupra sau alături de tigri, împărțind aceleași coridoare bogate în pradă, dar păstrând distanța și respectul. Doles se mișcă în haite coordonate, ochii strălucind, colții dezgoliți, urmărind prada oportunistă concentrată de muson în câmpii temporare și pe maluri de râu. Hienele pândesc la margini,
hrănindu-se cu ceea ce ploaia și prădătorii lasă în urmă, mereu atente, mereu calculând. Fiecare interacțiune este o lecție de negociere, strategie și supraviețuire. Un prădător trebuie să respecte atât mediul cât și competitorii, deoarece o greșeală poate fi fatală. Ploaia amplifică fiecare detaliu. Apa stropește sub leibele masive, mustățile picură, iar blana strălucește de umezeală. Ochii reflectă atât mediul cât și intenția, captând caleidoscopul djunglei în intensitate de chihlimbar. Cadrele de jos arată tigrii mișcându-se prin șuvoaie până la genunchi, apa curgând în jurul membrelor. Secvențele în slow motion surprind pognetul fălcilor, flexarea mușchilor, stropii de noroi și ploaie, fiecare moment fiind un studiu de putere și eleganță. Deasupra, păsările se opresc, simțind vânătoarea de dedesubt. Insectele se risipesc, formând un voal viu de mișcare care adaugă profunzimea apropierii prădătorului. Totuși, chiar și prădătorul de vârf depinde de echilibrul ecosistemului. Abundența musonului concentrează prada, dar oferă și adăpost și hrană pentru vânătorii mai mici, erbivore și păsări. Fiecare ucidere este o verigă într-un lanț care susține pui, adulții și necrofagii deopotrivă. Tigrii navighează această rețea cu instinct rafinat de ploaie, noroi și memorie musculară, demonstrând dansul complex al junglei între discreție, răbdare și oportunitate. Musonul învață reziliența. Tigrii își ajustează momentele de vânătoare în funcție de tiparele ploii și ale fluxului de apă, uneori atacând la răsărit, alteori sub acoperirea ploilor torențiale. Jungla se schimbă zilnic, râurile cresc, câmpiile se inundă, copacii căzuți redirecționează mișcarea, iar fiecare schimbare cere flexibilitate. Un tigru care nu se adaptează riscă foamea, pierderea teritoriului sau confruntarea cu rivalii. Pui învață să citească această lume dinamică, exersând ambuscade pe pradă mică, testându-și forța pe maluri noroioase și urmărindu-și mamele prin labirintul schimbător de apă și vegetație. Domeniul prădătorului de vârf depășește forța brută. El include strategie, sincronizare, răbdare și respect pentru mediu. Tigrii, leoparzii și dholes coexistă într-un echilibru delicat, fiecare stăpânind nișe definite de teren, pradă și ritmul neîncetat al musonului. Fiecare urmărire, fiecare lecție, fiecare strop de ploaie contribuie la o narațiune a supraviețuirii la fel de impresionantă vizual pe cât este de instructivă. Pe măsură ce lumina zilei scade, umbrele se lungesc peste câmpiile imbibate de apă. Jungla vibrează cu ecourile urmăririi și răbdării, ale puterii temperate de necesitate. Tigrii se retrag în poieni liniștite, puii cuibăriți lângă ei, mușchii relaxați, dar vigilenți. Ploaia continuă, modelând lumea în timp real, un ciclu nesfârșit de viață, moarte și învățare. Prădătorii de vârf sunt maestrii musonului, nu pentru că domină, ci pentru că se mișcă în ritmul junglei, acordați la lecțiile ei și vii în fiecare puls de ploaie, noroi și bătaie de inimă care definește această sălbăticie vibrantă. Musonul transformă jungla indiană într-un ecosistem viu, respirând, fiecare picătură de ploaie fiind un semnal că viața trebuie să se adapteze sau să piară. Râurile se umflă, frunzele strălucesc, iar aerul vibrează de mișcare pe măsură ce insectele apar în nori, păsările cântă în simfonii pătrunzătoare, iar erbivorele traversează podeaua inundată a pădurii în căutarea lăstarilor fragezi și a terenului sigur. Fiecare nivel al junglei răspunde ploilor, dezvăluind o rețea delicată de adaptare, unde supraviețuirea este atât imediată cât și cumulativă. Plantele sunt primele care răspund. Orhideele înfloresc de-a lungul trunchiurilor acoperite de mușchi, ferigile se desfășoară rapid, iar lianele se agață și se răsucesc spre lumină, exploatând fiecare oportunitate de a prospera. Bălți temporare se formează în sol, atrăgând insecte a căror eclozare coincide cu sosirea musonului, creând o cascadă de abundență care se propagă prin lanțul trofic. Fiecare creștere, fiecare boboc, fiecare picătură de apă este atât hrană cât și semnal, dirijând mișcările creaturilor mai mari care depind de această abundență sezonieră. Erbivorele răspund în mod similar. Chitalii, sambarul și nilgai
pasc cu urgență, căutând lăstarii cei mai fragezi înainte ca aceștia să fie acoperiți de inundații. Elefanții se hrănesc strategic, folosindu-și trompele pentru a rupe ramuri, creând în același timp căi pentru animalele mai mici. Maimuțele și langurii sar între ramuri, agilitatea lor permițându-le să exploateze copacii fructiferi și să evite prădătorii. Supraviețuirea aici nu este solitară, este colectivă, o coregrafie subtilă între prădător și pradă, plantă și polenizator, sol și cer. Prădătorii, la rândul lor, își adaptează strategiile de vânătoare la aceste condiții dinamice. Tigrii trec la vânătoarea lângă râuri unde prada se concentrează, leoparzii folosesc copacii căzuți ca punți peste pâraie, iar Doles coordonează atacuri de-a lungul coridoarelor înguste create de inundații. Chiar și vânătorii nocturni se adaptează, așteptând acoperirea ploii pentru a masca mirosul sau sunetul. Fiecare acțiune este calibrată la mediu, o dovadă a inteligenței și flexibilității necesare pentru a rezista extremelor musonului. Relațiile simbiotice leagă jungla într-un întreg. Păsările se așează pe cerbi și languri, smulgând căpușe și paraziți din blană. Insectele polenizează florile, asigurând că arborii fructiferi vor susține erbivorele în lunile următoare. Prădătorii mici consumă resturile lăsate de cei mai mari, întorcând nutrienții în sol, care la rândul său hrănește următoarea generație de plante. Viața prosperă în bucle interconectate, fiecare specie influențând și depinzând simultan de celelalte, musonul acționând atât ca catalizator cât și ca regulator. Totuși, musonul nu este blând. Alunecările de teren sapă noi ravene pe versanți, smulgând copaci și modificând rutele de migrație. Râurile ies din matcă, înghițind poteci și forțând animalele să improvizeze noi drumuri. Furtunile lovesc luminișurile expuse, obligând creaturile să caute adăpost și testând rezistența la fiecare pas. Adaptarea este constantă, supraviețuirea se măsoară în fiecare decizie, fiecare salt, fiecare instinct ascuțit atât de oportunitate cât și de pericol. Privită de sus, jungla este o tapiserie de mișcare, râuri noroioase șerpuind printre câmpii inundate, turme traversând coridoarele lor sezoniere, tigrii deplasându-se tăcut sub ferici ude, iar păsările zburând în haos coordonat deasupra coronamentului. Musonul modelează nu doar peisajul fizic, ci și comportamentul, strategia și interacțiunea. Viața aici este neobosită, rezilientă și uimitor de precisă, fiecare organism găsindu-și nișa în pulsul apei, vântului și creșterii. Jungla dăinuie pentru că este atât flexibilă cât și interdependentă. Fiecare creatură, de la cea mai mică insectă până la cel mai puternic tigru, joacă un rol în menținerea ecosistemului, răspunzând ritmurilor musonului cu inteligență, instinct și răbdare. Supraviețuirea nu ține doar de prădare sau pășunat. Este vorba despre echilibru, sincronizare și înțelegerea dansului complex al vieții pe care ploile îl orchestrează. Pe măsură ce musonul slăbește și jungla se liniștește, locuitorii ei duc mai departe lecțiile, strategii rafinate, teritorii ajustate și populații susținute. Viața continuă să pulseze, adaptativă, rezilientă și neînduplecată. Iar pe măsură ce apele se retrag, pădurea rămâne ca un monument al rezistenței, o lume în care fiecare furtună, fiecare inundație, fiecare provocare este întâmpinată cu o voință neobosită de a supraviețui. Jungla indiană, luxuriantă și plină de viață, nu există în izolare. Râurile, pădurile și câmpiile ei se intersectează cu comunități umane, sate care au coexistat cu fauna sălbatică de generații. Copiii se joacă pe maluri noroioase unde trec elefanți, fermierii îngrijesc o rezării mărginită de junglă deasă, iar sătenii ascultă tunetul musonului așa cum au făcut-o de secole, conștienți că ploile guvernează atât recolta cât și creaturile. Totuși, pe măsură ce umanitatea prosperă, presiunile asupra acestui ecosistem delicat se intensifică, iar reziliența junglei este testată constant. Braconajul rămâne una dintre cele mai insidioase amenințări. Tigrii, prețuiți pentru blana și oasele lor, sunt vânați ilegal, în ciuda protecției legale. Leoparzii și alți prădători cad uneori victime represaliilor atunci când pătrund în terenuri agricole sau adăposturi pentru animale.
Amprenta umană, drumuri, așezări și trasee de exploatare forestieră fragmentează teritoriile, izolează populațiile și reduce spațiul disponibil pentru prădătorii de vârf. Chiar dacă musonul aduce abundență, jungla este vulnerabilă la aceste intruziuni, iar echilibrul dintre prădător și pradă este ușor perturbat. Defrișările și agricultura amplifică amenințarea. Pădurile sunt tăiate pentru lemn, agricultură și dezvoltare, eliminând atât coronamentul cât și stratul inferior. Coridoarele odinioară continue care permiteau elefanților, tigrilor și mamiferelor mai mici să migreze în siguranță sunt fragmentate. Câmpiile inundate, anterior refugii naturale în timpul musonului, sunt drenate pentru utilizare umană, reducând zonele de reproducere pentru pești, amfibieni și păsări. Fiecare porțiune defrișată și fiecare copac doborât schimbă subtil ritmul junglei, forțând adaptarea sub presiune, nu prin alegere. Totuși, alături de aceste provocări, eforturile de conservare aduc speranță. India a stabilit o rețea de rezervații pentru tigri, zone protejate unde vânătoarea este interzisă și refacerea habitatului este prioritară. Rangerii patrulează adânc în aceste păduri, monitorizând populațiile, marcând puii și protejând speciile de pradă. Coridoarele faunistice reconectează habitatele fragmentate, permițând tigrilor, elefanților și leoparzilor să se deplaseze între rezervații, menținând diversitatea genetică și facilitând migrațiile sezoniere esențiale pentru supraviețuirea în timpul musonului. Programele conduse de comunități implică și sătenii, oferind educație, stimulente și strategii pentru a coexista pașnic cu fauna sălbatică din apropiere. Sanctuarele pentru pisica pescăruș și inițiativele de conservare a zonelor umede demonstrează că și speciile mai mici pot prospera atunci când oamenii colaborează cu natura. Ploile musonice inundă mlaștinile și creează zone umede temporare, atrăgând păsări migratoare și amfibieni. Cu o protecție atentă, aceste specii acvatice și semi-acvatice prosperă, creând un ecosistem echilibrat în care prădătorii și prada, erbivorele și carnivorele pot menține echilibrul. Chiar și insectele și polenizatorii, aparent minori, beneficiază de conservarea habitatului, asigurând că plantele înfloresc și arborii fructiferi susțin erbivorele junglei. Musonul însuși devine atât o provocare cât și un aliat. Căile inundate și râurile umflate restricționează accesul, îngreunând braconajul, dar în același timp cer vigilență din partea conservatorilor. Alunecările de teren și copacii căzuți pot izola animalele, însă rangerii instruiți și comunitățile locale lucrează pentru a salva și monitoriza fauna deplasată. Campaniile educaționale îi învață pe săteni cum să reducă conflictele dintre oameni și animale, fie prin securizarea animalelor domestice, plantarea de culturi tampon sau crearea de surse sigure de apă. Jungla și umanitatea învață să coexiste, o negociere delicată în care respectul, înțelegerea și spațiul comun sunt esențiale. În unele regiuni, rezultatele sunt tangibile. Populațiile de tigri din rezervații precum Sundarbans, Bandhavgarh și Kanha s-au stabilizat sau chiar au crescut, dovadă că conservarea direcționată poate avea succes chiar și sub presiune umană intensă. Elefanții traversează în siguranță coridoarele faunistice stabilite, evitând drumurile și așezările. Comunitățile locale recunosc tot mai mult valoarea conservării pădurilor, nu doar ca sursă de lemn sau pășunat, ci ca parte vitală a rețelei ecologice care susține apa, solul și clima. Totuși, provocările rămân. Exploatarea ilegală a lemnului continuă în zone izolate, rețelele de braconaj se adaptează cu o viteză alarmantă. Schimbările climatice intensifică musonul și modifică distribuția apei, punând presiune atât pe oameni cât și pe faună. Conservarea nu este un efort static, este un răspuns continuu la presiuni dinamice, necesitând vigilență, adaptare și colaborare. Supraviețuirea junglei depinde de capacitatea oamenilor de a acționa ca gardieni, nu doar ca observatori ai ritmurilor ei. Deasupra pădurilor, râurilor și câmpiilor inundabile, musonul își continuă ciclul, hrănind, transformând și testând fiecare creatură vie. Tigrii își patrulează teritoriile, elefanții se mișcă în liniște majestuoasă,
Păsările planează deasupra zonelor umede umflate, iar insectele roiesc în abundență. În satele de la marginea junglei, copiii privesc ploaia cu uimire, bătrânii își amintesc povești despre coexistență, iar rangerii străbat pădurea, asigurându-se că prezența umană nu distruge minunile naturale care îi înconjoară. Lecțiile junglei musonice sunt clare. Viața este rezilientă, dar fragilă. Abundența este efemeră, dar sustenabilă atunci când este respectată. Supraviețuirea nu este doar un test de forță, ci o dovadă a echilibrului. Pe măsură ce umanitatea își găsește locul în acest ecosistem, jungla dăinuie, ghidată de cei care înțeleg că protejarea ei este atât o responsabilitate cât și un privilegiu. Povestea pădurilor musonice din India este în desfășurare, o narațiune vie despre adaptare, supraviețuire și coexistență. Acolo unde oamenii acționează ca protectori, nu ca intruși, jungla prosperă. Acolo unde prudența este abandonată, țesătura delicată a vieții se destramă. Fiecare picătură de ploaie, fiecare foșnet de frunze, fiecare pas al prădătorului și al prăzii scrie următorul capitol al acestei saga epice. Iar pe măsură ce musonul se retrage, jungla așteaptă, vibrantă, vie și mereu pregătită să renască. Pe măsură ce musonul începe să se domolească, ploile odinioară torențiale se transformă în burnițe ușoare, lăsând râurile să se așeze în canale largi și strălucitoare. Pâraiele odinioară umflate de furie curg acum leneș prin pădure, reflectând coronamentul smarald de deasupra. Bălțile strălucesc ca niște bijuterii împrăștiate, iar jungla expiră după intensitatea furtunilor. Fiecare frunză, fiecare liană și fiecare trunchi strălucește de umezeală, o dovadă a puterii și persistenței musonului. Pui de tigru se joacă pe malurile râurilor, blana lor udă lipită, dar strălucitoare, lovindu-se jucăuș unul pe altul și uneori câte o frunză plutitoare. Stropesc în bălți puțin adânci, exersează sărituri furtive și se urmăresc în arcuri stângace care prefigurează măiestria vânătorii ce va veni. Mamele lor privesc în tăcere, mușchii relaxați, dar atenți, gata să intervină, să învețe și să ghideze. Acest ciclu de învățare și joacă asigură supraviețuirea speciei, un ritual la fel de vechi ca jungla însăși. Elefanții rătăcesc prin câmpiile inundabile, picioarele lor masive lăsând urme adânci în noroi care se vor întări curând în amintiri permanente. Unitățile familiale se deplasează cu grijă, puii adăpostiți între adulți, trompele atingând frunze și iarbă pentru a explora lumea din jur. Apa le reflectă înaintarea lentă, în timp ce se opresc să bea, să se scalde și să se joace, iar mormăiturile lor răsună ca un tunet blând peste câmpii. Chiar și în liniștea de după furtună, prezența lor întruchipează forța, rezistența și ritmul neîntrerupt al junglei. Deasupra, coronamentul revine la viață într-o renaștere vibrantă. Păsările strigă peste vârfurile ude ale copacilor, cântecele lor răsunând peste râuri și luminișuri inundate. Hornbills planează cu precizie lentă, pescărașii strălucesc ca niște bijuterii, iar păsările de pradă supraveghează pădurea de dedesubt, ghearele pregătite, dar răbdătoare, așteptând următoarea oportunitate. Maimuțele sar și se leagănă printre ramuri, alerte și agile, în timp ce șerpii și pisicile mici mențin echilibrul delicat al vieții arboricole. Jungla, de la sol până la coronament, vibrează de energie, atât subtilă cât și explozivă, un organism viu care reacționează, se adaptează și prosperă. Insectele umplu aerul cu mișcări strălucitoare, libelulele plutesc deasupra bălților liniștite, cicadele zumzăie la unison, iar nenumărate creaturi minuscule ies din ascunzători, profitând de mediul umed. Amfibienii sar vesel de la o frunză la alta, în timp ce peștii se rotesc sub suprafața râului, valorificând abundența rămasă după muson. Fiecare creatură, de la cel mai mic gândac până la cel mai puternic prădător, participă la o simfonie comună de supraviețuire, adaptare și reînnoire. Musonul a modelat peisajul și viețile din interiorul lui. Teritoriile au fost reafirmate, ierarhiile consolidate, iar strategiile de supraviețuire rafinate. Prădătorii se mișcă cu grație calculată, erbivorele pasc pe câmpuri abundente.
iar solul pădurii este plin de viață nouă. Chiar și ciclurile de viață și moarte contribuie la echilibrul junglei. Copacii căzuți oferă adăpost, prada susține prădătorul, iar inundațiile fiecărui sezon hrănesc solul pentru generațiile viitoare. Prezența umană, deși tot mai strâns legată de aceste peisaje, continuă să evolueze alături de junglă. Eforturile de conservare, administrarea locală și conștientizarea ecologică au creat zone unde viața poate prospera fără obstacole. Rezervațiile, coridoarele faunistice și râurile protejate permit tigrilor, elefanților și nenumăratelor specii să se deplaseze în siguranță, să se adapteze și să prospere, chiar și pe măsură ce ploile se retrag și perioadele secetoase testează rezistența. Retragerea musonului marchează atât un sfârșit cât și un nou început. Râurile se retrag, dar apa pe care au adus-o hrănește semințele și răsadurile. Ploile se opresc, dar jungla pulsează cu energia pe care au adus-o. Animalele își continuă ciclurile de creștere, reproducere și mișcare, iar oamenii se adaptează și coexistă, conștienți că acest ecosistem antic și complex este la fel de vital pentru supraviețuirea lor, precum este pentru fauna pe care o susține. De la cea mai mică insectă ascunsă sub o ferigă până la cel mai mare tigru care patrulează un mal de râu, viața persistă. Fiecare stropire, ciripit, mârâit și bubuit spune povestea rezilienței, adaptării și puterii neclintite. Jungla a îndurat deopotrivă furtuni, inundații și intervenția umană și continuă să învețe lumea despre rezistență, interdependență și frumusețea de a trăi în armonie cu natura. Pe măsură ce soarele străpunge norii împrăștiați, aruncând o lumină aurie peste frunzele care picură și peste apele sclipitoare, jungla respiră vie și întreagă. Creaturile sale, mari și mici, feroce și timide, se mișcă într-un ritm dictat de secole de supraviețuire. Ciclul continuă, neînduplecat și totuși armonios, o mărturie eternă a persistenței vieții. Și astfel, pe măsură ce musonul se retrage, jungla dăinuie, o mărturie a vieții, puterii și ritmului etern al naturii. Jungla indiană, cu pădurile ei încălcite, râurile umflate și câmpiile hrănite de muson, este un tărâm deopotrivă străvechi și delicat. A îndurat ciclurile anotimpurilor, pulsul neîncetat al prădătorilor și prăzii și agitația continuă a vieții. Totuși, în ultimele decenii, o nouă forță a intrat în această lume, umanitatea. Relația este complexă, nici pe deplin distructivă, nici în întregime protectoare, ci marcată de un echilibru fragil între intruziune și rolul de gardian. Eforturile de conservare au oferit licăriri de speranță, luminând ceea ce este posibil atunci când oamenii aleg să acționeze ca protectori, mai degrabă decât ca exploatatori. Rezervațiile de tigri, răspândite pe întreg subcontinentul, de la labirintul de mangrove din Sundarbans până la pădurile dense din Kanha și Bandhavgarh, au devenit sanctuare în care prădătorii de vârf pot cutreiera, se pot reproduce și pot vâna cu interferențe reduse. Aceste rezervații sunt administrate cu grijă, cu rangeri care patrulează traseele, monitorizează populațiile și intervin atunci când apar conflicte. Inițiativele antibraconaj au încetinit comerțul ilegal cu piei, oase și alte părți de tigru, oferind acestor animale mărețe o șansă reală de a recâștiga teritorii pierdute odinioară. Beneficiile se extind dincolo de prădătorii înșiși. Programele de ecoturism permit comunităților locale să obțină venituri din conservarea faunei sălbatice, nu din exploatarea ei. Safariurile ghidate prin junglă, fotografia de viață sălbatică și turismul responsabil au creat stimulente pentru casetenii să protejeze pădurile, să respecte reglementările și să se implice în activități de conservare. Campaniile educaționale sporesc conștientizarea privind coexistența, învățând oamenii să-și securizeze animalele domestice, să reducă conflictele și să aprecieze valoarea intrinsecă a ecosistemului junglei. În zonele unde astfel de eforturi sunt susținute, populațiile de tigri sunt stabile sau chiar în creștere, turmele de elefanți traversează coridoare sigure, iar biodiversitatea înflorește. Totuși, chiar dacă aceste succese inspiră speranță, ele coexistă cu amenințări persistente.
Pierderea habitatului continuă să roadă marginile zonelor protejate. Pădurile sunt defrișate pentru agricultură, exploatare forestieră și extindere urbană, fragmentând ecosisteme cândva continue. Râurile sunt deviate sau îndiguite, zonele umede drenate, iar câmpiile inundabile reutilizate, perturbând migrațiile sezoniere ale erbivorelor și tiparele de vânătoare ale prădătorilor. Musonul, care odinioară sculpta ritmuri naturale în peisaj, este tot mai constrâns de infrastructura umană. Drumurile, așezările și terenurile agricole brăzdează teritoriile, forțând animalele în întâlniri periculoase cu oamenii, vehiculele și utilajele. Poluarea adaugă un alt strat de dificultate. Cursurile de apă care se umflă odată cu ploaia transportă și substanțe chimice, plastic și sedimente provenite din activitatea umană, afectând peștii, amfibienii și mamiferele acvatice. Ciclurile nutrienților sunt perturbate, iar cele mai mici creaturi, polenizatorii, insectele și amfibienii, sunt primele afectate, creând unde de șoc în întregul ecosistem. Chiar și intruziunile aparent minore se pot amplifica în consecințe ecologice semnificative, modificând dinamica prădător-pradă, reducând disponibilitatea hranei și schimbând tiparele comportamentale. Conflictul dintre oameni și fauna sălbatică rămâne o realitate zilnică. Tigrii și leoparzii intră ocazional pe terenurile agricole, atrași de animale domestice sau de culturi de fructe, în timp ce elefanții distrug câmpuri în căutarea vegetației comestibile. Frica și frustrarea pot escalada până la represalii, uneori fatale atât pentru oameni cât și pentru animale. Programele de conservare atenuează adesea aceste conflicte, folosind garduri, sisteme de avertizare timpurie și educație, dar tensiunea persistă, o amintire că coexistența nu este nici automată, nici simplă. Musonul însuși interacționează cu aceste presiuni. Ploile puternice pot izola comunități, pot împinge fauna sălbatică în spații dominate de oameni și pot intensifica competiția pentru resurse. În astfel de momente, reziliența junglei este pusă la încercare alături de răbdarea oamenilor, cerând gestionare atentă, empatie și previziune. Succesul într-un astfel de mediu necesită vigilență, colaborare și un angajament față de gândirea pe termen lung. Eșecul poate avea ecou de-a lungul generațiilor. În ciuda acestor provocări, există motive de optimism. Știința, politicile publice și implicarea comunității au demonstrat că oamenii pot juca un rol pozitiv. Coridoarele protejate permit migrației, dispersării semințelor și diversității genetice să prospere. Rețelele și patrulele antibraconaj reduc uciderile ilegale. Administrarea comunitară a întărit înțelegerea locală a funcționării ecosistemului, făcând posibilă o coexistență benefică atât pentru oameni, cât și pentru fauna sălbatică. Veniturile din ecoturism au stimulat protecția pădurilor în zone unde sursele alternative de trai sunt limitate, demonstrând că conservarea și dezvoltarea economică nu trebuie să fie în opoziție. Totuși, vigilența este esențială. Conservarea habitatelor trebuie să continue alături de măsurile anti-braconaj. Proiectele de infrastructură trebuie planificate având în vedere coridoarele pentru fauna sălbatică, iar poluarea trebuie redusă înainte de a atinge niveluri critice. Programele educaționale trebuie să pătrundă mai adânc în comunitățile rurale pentru a cultiva empatia și soluțiile practice de coexistență. Jungla este rezilientă, dar nu este imună. Supraviețuirea ei depinde de un echilibru atent, unul care îi recunoaște pe oameni atât ca posibili intruși, cât și ca gardieni necesari. În cele din urmă, critica impactului uman nu este nici complet sumbră, nici pe deplin liniștitoare. Este o reamintire că jungla indiană este o entitate vie, respirând, capabilă de o rezistență uimitoare și totuși vulnerabilă la gestionare greșită. Tigrii, elefanții, leoparzii, păsările, insectele și plantele persistă datorită secolelor de adaptare, dar acum supraviețuirea depinde din ce în ce mai mult de alegerile umane. Conservarea nu este un efort singular, este o responsabilitate continuă, care cere vigilență, grijă și respect. Pe măsură ce musonul se retrage, râurile revin la cursuri mai liniștite, pădurile strălucesc de o creștere reînnoită.
iar jungla pulsează de viață. Aici, unde oamenii acționează ca protectori, nu ca intruși, natura prosperă. O mărturie a puterii unei administrări conștiente. Totuși, lecțiile rămân clare. Intruziunea are consecințe. Grija aduce supraviețuire. Jungla predă echilibrul, nu doar între prădător și pradă, ci și între umanitate și sălbăticie. O lecție la fel de durabilă ca musonul însuși. Sub copacii uriași și râurile vuind, jungla își are arhitecții ascunși. Solul, rădăcinile și nenumăratele organisme care scapă observației imediate. În timpul musonului, aceste forțe nevăzute prind viață, orchestrând creșterea și supraviețuirea fiecărei creaturi vizibile de deasupra. Ploaia se infiltrează adânc în pământ, saturând straturi de sol care mișună de viață, de la insecte care sapă galerii până la ciuperci care se întind prin rădăcini ca niște vene delicate. Fiecare picătură este un mesager, hrănind rețeaua subterană care susține pânza complexă a junglei. Rădăcinile, atât cele masive cât și cele minuscule, absorb apa și ancorează copacii împotriva asaltului torențial al musonului. Pe măsură ce pâraiele se umflă și alunecările de teren remodelează pantele, aceste rădăcini împiedică spălarea solului, ținând pădurea unită literalmente de la temelie. Ciupercile și rețelele micorizale se extind dincolo de rădăcini, facilitând schimbul de nutrienți, hrănind deopotrivă copacii, arbuștii și plantele cu flori. Orhideele se agață de ramuri, ferigile se întind spre lumina pătată, iar lianele se răsucesc în modele elegante, toate făcute posibile de munca invizibilă de sub suprafață. Solul însuși este viu, râmele sapă neobosit, aerisind straturile de sediment și reciclând materia organică. Microorganismele descompun frunzele căzute și lemnul mort, eliberând nutrienți înapoi în sistem. Bacteriile fixează azotul, pregătindu-l pentru a fi absorbit de plante, iar protozoarele mențin echilibre chimice delicate. Fiecare interacțiune microscopică, fiecare schimbare minusculă de pH sau umiditate are efecte în cascadă. Creșterea ierbii pentru erbivore, fructificarea copacilor pentru maimuțe și, în cele din urmă, disponibilitatea prăzii pentru tigri și leoparzi. Chiar și animalele își joacă rolul în modelarea acestei lumi ascunse. Elefanții smulg arbuști și tasează poteci, creând deschideri prin care lumina soarelui și apa ajung la plantele din sub arboret. Păsările zgârie solul în căutare de viermi și semințe, în timp ce mistreții scurmă energic, amestecând nutrienții și expunând straturi fertile. Prădătorii influențează indirect viața din sol prin reglarea numărului de erbivore, asigurând că vegetația nu este păscută excesiv și permițând sistemelor radiculare să se regenereze. Musonul amplifică toate aceste efecte, transformând fiecare picătură de ploaie într-un catalizator al reînnoirii. Polenizarea, dispersarea și germinarea sunt toate orchestrate în sincron cu ploile. Insectele minuscule transportă polenul între flori, în timp ce ploile mai puternice pot purta semințele în aval, depunându-le în teritorii noi. Fructele căzute atrag gândaci, greieri și furnici, toate contribuind la descompunere și la ciclul nutrienților. Inginerii invizibili ai junglei, microbii din sol, ciupercile și nevertebratele, se asigură că fiecare anotimp lasă pădurea mai puternică, mai rezilientă și pregătită să susțină viața la toate nivelurile. Musonul dezvăluie legătura intimă dintre ceea ce este vizibil și ceea ce este invizibil, arătând că prădătorii de vârf și copacii uriași depind de procese prea mici pentru a fi văzute. Tigrii patrulează prin desișul luxuriant, elefanții pășesc prin câmpii inundabile bogate în nutrienți, iar păsările planează deasupra coronamentelor prospere, toate făcute posibile de munca ascunsă a arhitecților secreți ai junglei. Interacțiunea dintre sol, apă și formele de viață nevăzute creează o temelie care susține măreția și drama observate în fiecare confruntare prădător-pradă, fiecare migrație, fiecare urmărire arboricolă. Pe măsură ce ploile se retrag, jungla de la suprafață înflorește într-o abundență vizibilă, totuși adevărata continuitate a vieții se află de desubt. Forțele nevăzute asigură că, atunci când următorul muson va veni, pădurea va pulsa cu o vigoare reînnoită,
gata să susțină un alt ciclu de creștere, luptă și supraviețuire. Este o reamintire tăcută că, chiar și într-o lume dominată de tigri și elefanți, cele mai mici creaturi, lucrând invizibil sub suprafață, modelează destinul junglei. Pe măsură ce se lasă amurgul, jungla musonică se transformă. Ultimele raze ale soarelui se sting, iar umbrele se întind peste podeaua pădurii, estompând granițele dintre prădător și pradă. Viața nu se oprește aici, ea doar se schimbă, schimbând vizibilitatea clară a zilei pe misterul și pericolul nopții. Locuitorii nocturni ai junglei se trezesc, ieșind la iveală cu simțuri extraordinare adaptate întunericului, mișcării și sunetului. Liliecii se rotesc în tăcere deasupra poienilor inundate, ecolocația lor tăind aerul umed în timp ce vânează țânțari și moli. Bufnițele stau pe ramuri, ochii lor de chihlimbar reflectând lumina lunii, în timp ce scrutează desișul după rozătoare neștiutoare. Insectele mici, atrase de umezeală și de căldura persistentă a zilei, pulsează în roiuri, luminând noaptea cu sclipiri iridescente și cu zumzetul blând al aripilor. Chiar și în întuneric, abundența prosperă, hrănind creaturi mici și mari deopotrivă. Prădătorii se adaptează fără efort nopții. Leoparzii se strecoară tăcut pe poteci alunecoase de noroi, mușchii încordați pentru izbucniri bruște de viteză. Tigrii, mai puțin constrânși de observația umană, folosesc întunericul ca acoperire, pândind prada prin vegetația densă sau de-a lungul malurilor de râu, unde reflexia și umbra le maschează apropierea. Doles se coordonează cu o precizie stranie, chemările lor tulburătoare răsunând prin junglă în timp ce navighează terenurile de vânătoare sub acoperirea întunericului. Fiecare mișcare este deliberată, fiecare simț intensificat, deoarece supraviețuirea depinde de vigilență și pricepere. Erbivorele sunt la fel de vigilente. Sambarul și chitalul se opresc în poieni deschise, ascultând cel mai mic foșnet, simțind prin miros prădătorii purtați de vânt și apă. Elefanții se retrag în zone mai sigure, cu pui adăpostiți între adulți pentru protecție. Chiar și creaturile mici, precum broaștele și amfibienii nocturni, urmează ritmuri instinctive dictate de temperatură, umiditate și amenințarea prădării. Jungla pulsează de viață, nevăzută, dar incontestabil prezentă. În coronament, păsările și primatele nocturne preiau controlul. Caprimulgii se avântă în arcuri tăcute, în timp ce lorișii lenți se mișcă prudent de-a lungul ramurilor, hrănindu-se cu insecte și fructe. Șerpii și pisicile mici vânează deasupra solului, exploatând fiecare colț și crăpătură. Picăturile de ploaie continuă să cadă ușor, picurând de pe frunze, amplificând simfonia junglei, o percuție de apă, frunze foșnitoare, chemări îndepărtate și tensiunea tăcută a prădătorului și prăzii prinse într-un dans nocturn. Jungla nocturnă ne amintește că supraviețuirea este neîncetată. Viața se adaptează atât extremelor musonului, cât și absenței luminii, echilibrând discreția cu vigilența, foamea cu prudența. Fiecare foșnet, sclipire și chemare contribuie la o rețea de activitate care asigură că ecosistemul rămâne vibrant și rezilient. Chiar și nevăzuți, acești actori nocturni susțin lanțurile trofice, răspândesc semințe și polenizează florile care vor înflori odată cu următorul răsărit. Pe măsură ce luna urcă sus deasupra pădurii, pulsul nocturn încetinește, dar nu încetează niciodată. Umbrele se retrag treptat odată cu apropierea zorilor, prădătorii se întorc în bârloguri ascunse, erbivorele ies cu prudență, iar jungla se pregătește să treacă din nou în strălucirea zilei. Viața după lăsarea întunericului este o mărturie a adaptării, o lume ascunsă care reflectă intensitatea, frumusețea și complexitatea junglei musonice în sine. Dar tu ce părere ai